făcut tău. Tata. Am angajat un guslar foarte bun. E foarte neîndemnatic. E foarte neîndemnatic. Ba nu, e super. Suntem la mijlocul râului. Am ajuns. Mergi, măreacă, mai încetineți. Încet se face. Noi am luat premiul întâi, urcându-ne la barcă. Încet se face oțel. Tata. Ce-i? Tata, ce-i în cutia aia? Nu știu. Chiar nu știu. Vreau să o văd. Ia, acum, hai că-ți dau eu încolo, hai. Așa, așa, acum dă-i ta. Hai. Hai. Așa, acum, hai. Așa, și iar. Bravo. Iar. Bravo. Bravo. Așa. Așa. Trebuie să prinzi ăsta la capăt. Uite, vezi cum face băiatul ăla? Observi? Prinzi ălea la capăt. Așa. Așa. Eu te vezi? Uite, m-am uitat pe băiatul ăla. Cap, așa. L-am chinuit astăzi. Bietul om mă va ierta. Da, da. La la la, la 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 la. Eu cu Mădălina spun da, da. Hai. Tata, dar Te mai ajut eu. Tata, dar Vero vreodată s-a dat cu vaporul? Cred că nu ia Cu vaporul, cu barca? Auzi? Cred că nu ia două. Trebuie să dai 2-3 de alea. Nu. Dă 2. Aha. Iar. Și iar încă una. Și acum iar una. Și iar una. Și iar una. Sunt instructor de unde? Am tras, dura tot acum. Cred. Se tot până la cop. Dacă te bagi în apă, nu regreți. Nu știu dacă voi mai rămâni cu telefon. Da. Mergi cu a doua. Da. Acum am mers cu... Mergem cu a doua acum. Acum, uite, acum Cu cel mai bun maestru. Vă să mai văslim. Da. Mai văslim. Da. Merge și văzlim acum cu... Mă întoarcem și mergem la mal? Dă-i mai acolo. Du-te, văd că ne duce să gură barca acum. Aha. Tata, uite. Mădălina, nu mai pot, din cauza lui Mădălina sunt aici. O ucid când ies afară, o ucid. Gata. Pui în pace. E bine, da. Tata. E Mădălina iar. Cel mai bun dintre cei mai buni. Ești cel mai... Îți din nota 0. Nu, care 10 ce ai? Cum? Și vorbim ușor. Mai degrabă arunc cu telefonul în jos ca să... Nu tu, eu nu zic să te arunci tu, arunc cu telefonul. Adică acum am venit până așa, nu poți să mă întorc înapoi, nu? Nu merg până la 3000 și eu sunt acolo. Nu, că la noi am intrat mai târziu. Am intrat mai târziu, nu cu dumneavoastră odată, nu? Stați liniștiți. Mai am o oră și jumătate. O zis că ultimii care au urcat în barcă stă o oră lor de jumate. Bagă. Hai, dă încolo. Da. Dar nu știu, nu l-am văzut. Dar ce nu poți să le repartă? Eu îl cunosc pe el, dar nu mai știu de unde. Ce-a fost el? E șofer de Da? au fost distrat. Înseamnă că de asta știu eu. Înseamnă ceva. Nu, hai să mai dăm încolo. Dă-i încolo. Tata. Prinde tu pe eu, prinde curaj. Vreau să văd ce în cutia aia. Nu știu, tată, cum mi-e frică. Nu ne dă voie, nu știu ce are în el. Las când ajungem. Nu. Mai dă o leacă, mai... Sună ăștia și ajung eu. Te rog frumos, mă. Nu, lasă așa. Nu, păi dar cine vine să mă scoate? Mai vreau să aduc mai devreme. Nu, ia uite un pic.
Hai să ajung că ne aduce el, o zis. Nu. Nu, uite, ne aduce băiatul ăla, că vine el. Nu, te rog frumos, n-am nevoie de... Las pe barca să mă fac din E bine, ia apă, ia un lac. Nu sunt acolo. Da, uite, sunt și acolo, da. Nu dau la eu aș încerca și eu cu... Dar nu știu cum să vin încolo. Și... Dacă am mai fost de mult. Doamnelor și domnilor, anul 2022 ne-a văzut în barcă. Îmi pare rău că ceilalți copii n-au vrut să vină, îi ucid când ajung acasă. Vorbi așa, nu? Cel mai bun maestru, cel mai cel. E toți escavatoriști. Dar e bine că nu aveam om, nu a vrut nimeni bre să mă ia. Lăi, nu? Lăi, nu mă dă, lăi. Nu mă obțin.